Că nu prinseră pe cineva, dar nu prinseră pe cineva. Dar ei nu știau că germele nu fusese germe, ci o midă pe care nu avea cum să o prindă, pentru că se transformase fără niciun martor ocular într-un fluture extraordinar, care se învârtea ironic și grațios ca să vadă ce se mai petrece jos. Iar ei, obosiți de anchetă și urmărire, se opreau din când în când să la tine. Nu vă grăbiți. De ce vă grăbiți așa de tare? Mai rar, da? O furnică poetă. În timp ce scriu pe topul meu, se urcă o furnică. Știe el și știu că n-are de ce să-i fie frică. Nici să nici să omor nu-mi stă în fire. I se poate întâmpla o singură nenorocire. Fără să observ, din greșeală, să multi penița în cerneală și să devină singura furnică albastră de pe planeta noastră. Ba, dacă bea din cerneală un pic, nu se mai poate face nimic. Devine singura furnică poetă de pe planetă. Și atunci trebuie să facă cererea și reclamația să fie primite de creiere în Uniunea de Creație. Prima rază de lumină s-a trezit în zori și privește bucuroasă cerul fără nori. Peste tabără șterse valuri aurii, cucul strigă din pădure, hai sculați copii. Tra-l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 a. Cucul strigă din pădure, hai sculați copii. Iepurașii și-au de acasă inima în dinți și încă știu că toți școlarii sunt copii cu minți. Și voios se întreg la fugă, vin cu noi în rând și fac cerc în jurul nostru când ne aud cântând. Tra-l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 a. Și fac cerc în jurul nostru când ne aud cântând. Jocul. Am putea să ne jucăm de căpșunile și jocul ar ține cu lunile. Ar trebui mai întâi să răsărim, să facem frunze sub care să putem sta ascunse, până când creștem și ne roșim de plăcere, descoperim ce de mistere mișună prin aer și prin pământ. Sau am putea să ne jucăm de morcovi și de pătrunjeni. Ne-am așezat pe marginile aleii, unii am fi albi, alții portocalii, unii am fi dulci, alții și mai și. Am stat numiți ca niște sfinți și ne-am bănuit de fel, că miroase în jur a foi de pătrunjel. Am mustăcit numai de râs în frunze, când ne-am gâtilat cu rădăcinile peste pământ. Sau ne-am putea juca de-a pepenii și de-a lubenițele. Ne-am întinde cât am putea brejurile și codițele și la capătul lor am crește niște globuri înfărătești, atât de mari că nici nu poți să le urmești. Grade miezul roșu sau portocaliu, cine mă ghicește, aluse. De-a câte și de-a câte ne-am mai putea juca în grădina mea, dar noi, de o întreagă copilărie, ca fleții, ne jucăm numai de-a fetițele și de-a băieții. În livada mea de fruct, concursul de zbor era fixat pe luni, dar, încă de duminică, întreaga livadă este emoționată. Toate prunele coapte tare se lăudau că știu să zboare și deodată nu sunt nici 10 care au curaj să cerce, așa încât concursul se amână cu o săptămână. Sper să nu se întâmple ca acum un deceniu, când n-am putut să acord niciun premiu, pentru că nici una dintre prunele intrate în concurs nu știau să zboară în sus. Porneau prin aer în mare capă, dar se oprea în iarbă. Recunosc, durau foarte fin, dar numai în jos.
Ceea ce se spunea regulament nu era suficient, drept care prunii supărați de moarte au jurat să facă alte prune mai talentate. Sunt sigură că voi găsi printre ei demn de premiu 1, 2 și 3, ca, dacă vor fi foarte bune, o să le cernesc o mențiune. Așa că, stimate prune și stimați pruni, vă urez succes pentru lume. Pe ascunse cea mai grozavă puntă din frunze. Apoi mi-am cusut agale o bluziță din petale și mi-am prins pafta pe bluză cea mai roșie cu buruză. Nu te grăbi. Și mi-am împletit cordon din 3 fire de anason. Ba mi-am țesut și un pieptar din 5 fire de mărar și mi-am meșterit sandale din câte 2 sepaie. Și mi-am făcut pălărie dintr-o floare de păpărie pe care am așezat un fluture colorat. După aceea